Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod din Octavus Legos. Astăzi o să vă arătăm Minecraft. O copie! Vă salutați la noi pe nou episod. Acum să dau și ăsta. Mă luați în seamă. I-am fov. Nu luați în seamă. Dar puneți fără veche. Eu plăcut pe ăsta. Eu fără. Și eu fără. Pe bune. Chiar că Bine, cu joacă-te tu pe mine. Stai, fără fov. Am băgat fov așa. bun. O să începem să facem o casă din lemn. Da, fac acum Doar o nu casă. noi. Îți dai seama. Nu fac acum o casă. Casă. Vezi mă la minat, am treabă eu. Stai că am făcut un prejur din ușa. Da, da, Așa am nevoie de el. Mario, dar cum fac din ăla ca să-mi fac lucruri? Dar vino cu la mine. Stai, că să mai iau puțin Te lemn. duci, ești un castravete murat. Nu, mulțumesc, dar ți-l păstrez ție cadou. La Moș Crăciun. Ha, în ce mină ești, nații. Deja am văzut aeron. Hai. Mare, eu nu mă, decât tine, mă. Aia. Ce cauți aici? De ce vine după mine? Te las-mă. De ce vine după mine? Sunt fraieră, mea. Pe alt aeron. Credeți-mă, dacă jucați cu el, nu vă puneți cu aeron. Dacă furați ceva, pus. Eu vreau pentru mine, fiecare pentru el. Deja am zis pe el. Aia la fi. Nu te mergi, du-te la suprafață. Du-te și omoară, oi. Acum stai. Dar și el nu-i venit. Să nu te duci acolo. Și eu lasă. Perfect. Ia să văd dacă nu cuiva. O, da. Nu ataca ceva. Ba da, uite, domnule. Ce mare ai nevoie de ajutor? Ce bun, domnule. Dar nu pot să bat pe... Nu, nu, nu. Dar n-am bat pe piscul. Ce? Bată pe piscul. Pace. Doar că mare nevoie de ajutor. Și ce să fac? Să mă duc să-l ajut? Nu, mă, deci degeaba spune aceasta. Pot să fac armură fălaia de la. Sparge piatra cu aia. Ca să faci chestii de piatră. Bine, Mate. Bine, XX, Minecraft. XX. X, măcar, X. Dacă vreți să-l găsiți pe Matei, găsiți-l așa. XX, Minecraft. XX. Nu, trebuie să crezi lecturile lui Minecraft. A, da, lectorul lui Minecraft. Lui, Minecraft. Lui. Unde ești? Undeva. Într-o mină, unde să fiu? Ce să fac? Iau piatră ca să poate îmi fac o casă. Ia, fix. Hei, de ce are? Jonty. Locuiesc și eu unde dacă așa. De ce să locuiești tu? Stau și eu, nu? E casa mea. Știi dacă e casa ta, nu? Că există, da.
Pagața sapele. Ce faci lectura lui Minecraft? Uite ce șmecher asta. Și-a făcut un craft, e multe lapte la octavia cât a minat. Bravo lui cât a minat pe aici. Bă, dar chiar mă mir. Am minat așa mult și eu m-am dus direct în mine și am stat. Marius, dacă e ceva, uite, facem așa, facem o casă și trăim noi doi, da, dar am voie să-ți iau din aer, un 13. Atunci nu. Fiecare cu armura lui, fiecare cu itemele lui, fiecare Bine. cu orice. Fiecare pe cont propriu. Dar casa trebuie să o împărțim. De ce? Păi ca să fim amândoi. Nu să te... Bine, tu ia lemnul, tu ia lemnul, punct de la compaș ca să fac lemn. Ce faci? Eu am deja cu cărbune. Să nu mai e pe asta. Hai de mare. O să avem un tălăcop, o topor și o lopată. Mersi, Mari. Minecraft. Nu asta e așa. Bine, mă. Unde-i chestul ăla? A, uite. Cum să-l fac? Da, cred că nu să vedeți cum sunt așa mai decât. Matei, via vine un pic. Nu știe să crafteze din chest. Nu știe cum să crafteze. Ba știu cum, dar îmi trebuie lemn. Am... De ce nu spun facile? Du-te și mai iau un legi după acasă. Eu trebuie din ăla închis la culoare, am. Cărbune. Lemn închis la culoare. Numai toporul tălăcopul, ui, Doamne. Bun. Cred că am golit toată mina de iron. Am deja 28. Am 35 de iron. Știi ce mult iron de input? Ok, dacă vrei tu fiecare cu casa lui, bine. Nu, așa mie, într-un fel, mi se pare cinstit, Mario, fără supărare. Bine, fiecare cu casa lui, cum vrei. Dacă vrei tu așa. Și ăsta e deja full iron, dar de armură. Am făcut un bloc de iron. Vreau din asta. Probleme tehnice.